Salut și bine ați venit la Gânduri cu Tâlc. Sunt Camelia Tița, prietena voastră și lucrez cu oamenii de 42 de ani ca profesor și psiholog. La Gânduri cu Tâlc astăzi vreau să-ți dau o altă metodă, o altă formulă de autosugestie prin care poți să eliberezi boala care îți chinuie corpul și mai ales sufletul. Vedeți, vă explicam într-un material anterior cum ia naștere boala, care sunt mecanismele care produc boala și manifestarea ei și cum putem să eliberăm, da, să scăpăm de această boală din corpul nostru. Și astăzi vă spun următoarea formulă pe care ar fi bine să vă notați. De la o zi la alta, boala, și îi spuneți numele cum aveți voi diagnosticul acolo, slăbește în corpul meu și forțele mele vitale se întăresc până când boala dispare din corpul meu. Atât! Sper să vă folosească și vă rog să mă țineți la curent dacă mai vreți și alte formule. Poate încercăm și pentru prosperitate, nu? De ce nu? Avem atâtea convingeri limitative legate de bani. N-am aia, n-am mai l-altă, mi-ar trebui, da? Când de fapt totul e în mintea noastră. Vă pup! Pa!